O primă întrebare, de ce media? Ce te-a determinat să alegi Gazometan? În primul rând pentru că am fost dorit foarte mult aici. Am lucrat cu domnul profesor Costa și la ASEA și ne-am înțeles foarte bine. Și cred că asta e foarte, foarte important pentru un jucător, să simtă că e dorit și apoi am găsit aici un club și din ce am auzit, un club cu o organizare bună, cu oameni paneliști și care pot să dea încredere. Ai reușit să te integrezi? Cum e grupul? Da, este un grup unit, un grup puternic, zic eu, și cred că împreună putem reuși rezultate foarte bune. Ce-ți propui tu personal pentru nou sezon competițional? Îmi propun să ajut cât pot de mult echipa, să fac, să joc bine și apoi cu siguranță vor